Salutare și bun venit la o nouă analiză aprofundată. Astăzi intrăm într-un subiect care, la suprafață, pare o simplă formalitate administrativă, dar care, în realitate, e plin de capcane costisitoare. Vorbim despre colaborarea cu unitățile protejate, o temă relevantă pentru orice companie cu peste 50 de angajați. Să ne imaginăm un scenariu. Suntem proaspăt numiți manageri de achiziții și primim pe mail o directivă de la CFO. Taxa pe dizabilitate ne costă o avere. Găsești o soluție cu o unitate protejată. Urgent. O directivă care sună excelent și social și financiar. Și înainte să intrăm în detalii, aș vrea să menționez că discuția de astăzi este realizată la inițiativa Asociației Da Petreși, prin secția sa Uforability, tocmai pentru a clarifica aceste aspecte. Perfect. Deci, ca manager, prima mea reacție e să caut pe Google unitate protejată și să cer oferte. Pare simplu, nu? La prima vedere, da. În loc să plătesc o taxă la stat, cumpăr produse sau servicii, bifez o obligație legală și, pe deasupra, contribui la o cauză bună. Dar bănuiesc că aici detaliile fac diferența între o decizie inteligentă și o amendă de 10.000 de lei. Exact. Aici se ascund capcanele. Așa că haide să construim un ghid practic. Pornim de la lege, vedem cum verificăm un partener, intrăm în detaliul ăla critic care produce cele mai multe erori, conceptul de activitate proprie, și terminăm cu un plan concret. Să începem cu începutul. De unde vine această obligație? Păi baza legală este legea 448/2006. Ea spune un lucru foarte clar. Orice angajator, public sau privat, care are cel puțin 50 de salariați, are obligația legală să angajeze persoane cu dizabilități. Și există un procent anume. Da, procentul minim este de 4% din numărul total de angajați. Hai să păstrăm un exemplu pe parcursul discuției, ca să fie cifrele clare. O companie cu 1000 de angajați. 1000 de angajați. Perfect. 4% înseamnă 40 de posturi care ar trebui ocupate de persoane cu dizabilități. Dar știm cu toții că nu e mereu simplu. Poate nu găsești candidații potriviți, poate procesul e mai complex. Ce se întâmplă dacă firma noastră nu atinge pragul ăsta? Legea este realistă și prevede exact situația asta. Dacă nu îndeplinește condiția de angajare, compania are două alternative. Ok. Prima este, să zicem, opțiunea pasivă. Plătește lunar către bugetul de stat o sumă. Suma se calculează simplu. Numărul de locuri de muncă neocupate înmulțit cu salariul de bază minim brut pe țară. Deci, pentru compania noastră, dacă nu angajează pe nimeni, vorbim de 40 de salarii minime brute plătite lunar la stat. În fiecare lună. E o sumă enormă la nivel anual. O taxă pură fără niciun retur. Exact. Și aici intervine a doua alternativă, cea activă, care ne interesează pe noi. Compania poate alege să achiziționeze produse sau servicii de la unități protejate, autorizate, pe baze de parteneriat, de o sumă echivalentă cu cea pe care ar datora-o statului. Practic, transformă o cheltuială fiscală într-o achiziție necesară, Și cu un impact social direct. ceea ce sună mult mai inteligent. Banii aceia, în loc să intre într-un cont general al statului, finanțează locuri de muncă. Dar asta presupune o responsabilitate. Primul pas, bănuiesc, e să mă asigur că furnizorul chiar este o unitate protejată în sensul legii. Ce înseamnă asta concret? Definiția legală e foarte precisă. O unitate protejată autorizată e o entitate, un SRL, un ONG, nu contează forma, care îndeplinește simultan 3 condiții. 3 condiții? Să le luăm pe rând. 1. Are angajate minimum 3 persoane cu dizabilități. 2. Aceste persoane reprezintă cel puțin 30% din totalul angajaților. Și a treia? Și a treia, care e foarte importantă, timpul lor de lucru însumat trebuie să fie cel puțin 50% din totalul orelor lucrate de toți angajații. Așadar, nu e suficient să ai formal 3 angajați cu dizabilități, ponderea muncilor în totalul activității e esențială. Și mai era și cazul persoanelor fizice, nu? Da, legea asimilează ca unitate protejată și o persoană fizică autorizată sau o întreprindere individuală a unei persoane cu dizabilitate. O prevedere excelentă pentru a încuraja antreprenoriatul. Ok, am definiția. Acum, înapoi la rolul meu de manager. Primesc o ofertă de la o firmă care se prezintă drept unitate protejată. Cum verific asta?
Merg pe încredere? Niciodată. Verificarea e obligatorie. Din fericire, procesul e transparent și foarte simplu. Și anume, Autoritatea Națională pentru Protecția Drepturilor Persoanelor cu Dizabilități, Copii și Adopții, pe scurt ANPDCA, are pe site-ul oficial anpd.gov.ro o secțiune numită Registrul Unităților Protejate. Deci ăsta e pasul 0. Înainte să răspund la mail, intru pe site și caut numele companiei. Pot avea încredere totală în registrul acela? E actualizat? Este singura sursă oficială de validare și este actualizat periodic. Orice companie trebuie să-l consulte. Acolo se pot întâmpla două lucruri. Fie unitatea nu apare deloc, fie, și mai periculos, apare cu mențiunea autorizație suspendată. Și în oricare din cazuri. Orice achiziție făcută nu este deductibilă. Și mai e un detaliu de verificat, data de expirare. Autorizațiile sunt valabile 3 ani. Bun. Am verificat registru, furnizorul e valid, autorizația e activă. Pare că am bifat tot. Pot da drumul la comandă, nu? Aici este capcana în care cad, aș zice, 90% din companii. Așa de multe. Da, autorizația e doar poarta de intrare. Adevăratul test, cel care aduce amenziile, este un concept de 2 cuvinte, activitate proprie. Și aproape nimeni nu înțelege corect ce înseamnă asta în ochii unui inspector fiscal. Asta sună serios. Activitate proprie. Adică bănuiesc, unitatea nu poate fi un simplu intermediar. Nu poate cumpăra agende din China și să mi le vândă mie, chiar dacă are 50% angajați cu dizabilități care se ocupă de logistică. Exact, ați pus degetul pe rană. Legea spune că produsele sau serviciile achiziționate trebuie să fie realizate prin activitatea proprie a persoanelor cu dizabilități. Angajații aceia trebuie să fie direct implicați în crearea valorii. Unitatea trebuie să fie producător sau prestator, nu un simplu comerciant. Hai să luăm niște exemple concrete ca să fie foarte clar. Sigur. Să luăm un scenariu clasic din clarificările oficiale. O rețea de clinici medicale vrea să cumpere halate personalizate cu logo. Ok, un caz foarte comun. Dacă unitatea protejată cumpără halatele gata făcute de la un terț și doar aplică logo-ul prin broderie, atunci doar serviciul de personalizare, adică broderia, care e făcută efectiv de angajații cu dizabilități, este deductibil. Valoarea halatelor în sine, care sunt marfă, nu este. Stai puțin. Deci, dacă pe factură scrie halate personalizate 10.000 de lei, iar un control ANAF descoperă că halatele valorau 9.000 și broderia doar 1.000, atunci compania e obligată să returneze la stat taxa aferentă celor 9.000 de lei, plus penalități. și amendă, bănuiesc. Și riscă și o amendă de până la 50.000 de lei. Așa de mare e miza. Ideal, factura ar trebui să reflecte separarea. Serviciul de personalizare X lei, produs suport Y lei. Doar X e deductibil. Incredibil. Un alt exemplu. Pachete de birotică pentru Crăciun. Același principiu. Dacă unitatea cumpără pixuri și agende, iar angajații cu dizabilități doar le sortează și le pun într-o cutie, se deduce doar costul serviciului de ambalare. Valoarea produselor din pachet nu e deductibilă. Deci, ca să fie producție, ar trebui să facă ei agendele. Exact. Să transforme hârtia, cartonul în agende cu utilaje. O simplă reetichetare nu este producție. Mergem spre servicii. Marketing online. O firmă contractează unitate protejată pentru o campanie pe social media. Aici e deductibilă doar munca de creație. Designul grafic, scrierea textelor, producția video, bugetul plătit către Google sau Facebook pentru a rula reclamele nu este deductibil și trebuie facturat separat. Clar. Și ultimul exemplu, poate cel mai subtil. Un curs de training, de SSM, să zicem. Aici rolul persoanei cu dizabilități e definitoriu. Cursul e deductibil integral doar dacă lectorul, cel care predă, este o persoană cu dizabilități calificată în domeniu. Iar dacă angajatul cu dizabilitate doar pregătește sala, Atunci doar acest serviciu de organizare eveniment este deductibil, nu și onorariul lectorului extern. devine foarte clar că responsabilitatea companiei care cumpără este uriașă. Nu te poți ascunde în spatele autorizației partenerului. Practic, trebuie să faci un audit în miniatură al procesului lor.
Și consecințele, cum ziceam, vin pe două planuri. Pe de o parte, ANAF poate aplica amenzi de la 25.000 la 50.000 de lei și poate obliga compania să restituie toate sumele deduse nelegal plus dobânzi. Am avut un caz, o companie care a cumpărat agende personalizate 3 ani. Și? S-a dovedit că angajatul cu dizabilitate doar punea o etichetă pe cutiile din import, controlul fiscal a anulat deduceri de sute de mii de lei, a fost un dezastru financiar. Și unitatea protejată are de suferit. Absolut. În paralel, inspectorii sociali de la AJPIS pot aplica și ei amenzi și, cel mai grav, pot retrage autorizația. Astfel, o companie care nu verifică corect, nu doar că își riscă banii, dar poate distruge chiar entitatea pe care credea că o ajută. E un scenariu în care toată lumea pierde. Deci nu vorbim de o simplă verificare, ci de o adevărată radiografie a procesului lor de producție. Concret, ce presupune radiografia asta? Ce documente am dreptul să cer ca să mă protejez? Păi, o unitate protejată transparentă nu va avea nicio problemă să ofere aceste dovezi. Chiar le va oferi proactiv. Deci ce ar trebui să cer? Primul pas, registrul ANPCA. Al doilea, asigură-te că produsele sau serviciile dorite sunt în anexa autorizației. Nu poți cumpăra servicii de curățenie dacă unitatea e autorizată pentru tipografie. Logic. Și al treilea, cel mai important. Dovezile activității proprii, fișe de post ale angajaților anonimizate conform GDPR, documente care atestă că dețin echipamente specifice, facturi de achiziție de materie primă, chiar și filmulețe din procesul de producție. Și toate verificările astea ar trebui să fie parte dintr-un proces intern standardizat, nu? Exact, o procedură internă clară, asumată la nivel de management. Este cel mai bun mod de a gestiona riscul. Am despachetat foarte multe informații. Cred că putem sintetiza totul într-un plan de acțiune. Un to-do list pe care managerul nostru de achiziții îl poate printa și pune pe perete. Perfect, să creionăm lista. Punctul 1 cel mai important. Creați o procedură internă. Stabiliți pași clari. Definiți cine verifică, ce documente cere, cum se documentează decizia. Punctul 2. Mantra noastră de azi. Verificați întotdeauna autorizația. Înainte de orice discuție, pe anpdp.gov.ro în registru. Verificați valabilitatea și statusul. Durează 2 minute și poate salva 10.000 de lei. Punctul 3. Faceți radiografia furnizorului. Nu vă opriți la autorizație. Cereți dovezi concrete ale activității proprii pentru produsele specifice pe care le vreți. Punctul 4. Clarificați ce este deductibil. Insistați contractual ca pe factură să apară separat serviciul de manoperă de valoarea produsului suport. O factură clară e cea mai bună apărare. Și punctul 5, final. Documentați riguros parteneriatul. Păstrați la dosar absolut tot. Acordul de parteneriat, contractul, comanda, factura, dovada plății și, foarte important, procesul verbal de recepție. Astea sunt actele pe care le va cere un inspector ANAF. Am discutat pe larg despre cum să respectăm legea și mai ales cum să evităm riscurile, ceea ce e vital. Dar aș vrea să încheiem într-o notă mai constructivă. Până acum am vorbit despre cum să nu greșim. Dar cum putem face bine cu adevărat? Cum poate o companie să transforme obligația asta legală dintr-o bifă fiscală într-un parteneriat strategic real? Aceasta este întrebarea care mută discuția de la conformitate la sustenabilitate. Un parteneriat strategic înseamnă să nu cauți doar cel mai mic preț. Înseamnă să te uiți la competențele pe care le are acea unitate protejată și să te gândești cum le poți dezvolta împreună. Adică să investești în ei? Da. Poate o companie din IT colaborează cu o unitate care oferă servicii de testare software. Parteneriatul strategic ar însemna să oferi training angajaților de acolo, să-i ajuți să obțină certificări noi, le crești valoarea pe piață. Deci, în loc să vezi unitatea protejată ca pe un simplu furnizor de consumabile, o vezi ca pe o extensie a ecosistemului tău. Poate chiar să co-dezvolți un produs nou care să răspundă nevoilor tale, dar care să poată fi vândut și altora. Exact. Așa nu doar că deduci o taxă, ci contribui activ la crearea unui model de business sustenabil pentru acea unitate. Iar impactul devine măsurabil altfel. Exact. Impactul social nu stă doar în suma de pe factură, stă în numărul de oameni care capătă competențe noi, în stabilitatea financiară a unității și în schimbarea de mentalitate.
Atunci când angajații tăi văd că pachetele de Crăciun sunt făcute cu grijă într-un atelier local, percepția se schimbă. Devine o sursă de mândrie, nu obligație fiscală. Adevăratul scop al legii nu e colectarea unei taxe, Ci crearea de punți. ci crearea de punți reale între mediul de afaceri și persoanele cu dizabilități. Iar parteneriatele strategice sunt cea mai solidă formă de a construi aceste punți.